Te salut și îți spun bine ai venit pe canalul meu de YouTube, unde învățăm să cântăm la pian. Astăzi o să învățăm cum să cântăm melodia cântării Hristos a înviat din morți. Pentru aceasta va trebui să folosim câteva clape și anume vom folosi clapa Re, Mi, Fa, Sol, La. Și cred că o dată sau de două ori vom folosi și această clapă care se cheamă clapa fa diez. Bine, hai să începem. Prima clapă care o vom folosi este sol. În prima parte am să-ți arăt așa cu câte un deget, ca să fie mai ușor de vizualizat, iar după aceea voi pune mâna corect cum se cântă la pian. Bine? Deci, prima dată voi cânta cu un deget ca să poți să observi mai bine schimbările. Vom începe cu clapa sol și ar fi așa. Hristos a înviat din morți, cu și aceasta a fost toată cântarea, iar acum am să-ți arăt cum ar trebui să poziționăm mâna ca să fie mai corect și din punct de vedere al cântatului la pian. Vom începe, nu uita că acest deget este degetul 1, degetul 2, degetul 3, degetul 4 și degetul 5. Vom cânta doar cu mâna dreaptă și vom începe tot cu clapa sol, dar cu degetul 4. Bine? Yes, then. Și acum voi cânta o dată, fără să cânt eu cu vocea, ca să pot să auzi mai bine pianul. Și aceasta a fost cântarea Hristos a înviat din morți. Este ușor de învățat și dacă ți-a folosit, nu uita să dai un like, să lași un comentariu. Dacă cumva încă nu ești abonat, nu uita să te abonezi și chiar poți să înscrii dacă ești pentru prima dată pe canalul acesta. M-ar ajuta să știu și să spun un bun venit. Te salut și te aștept la un următor tutorial.